Dragi spectatori, sunt Aura Stoienescu și ne reîntâlnim la ordinea de zi după o scurtă întrerupere care a fost cauzată de faptul că ne-am mutat într-un nou sediu, mult mai spațios. Și începem cu emisiunea electorală cu domnul Marius Vlai, cu membru PSD. Bine ați venit în noua noastră casă! Bine v-am regăsit! În primul rând, felicitări pentru noul sediu și vă doresc mult succes la emisiunile pe care le faceți, interesante, și sunt convins că telespectatorii vor urmări cu același interes pe care l-au urmărit și până acum postul dumneavoastră de televiziune. Domnul Marius Vlaicu este membru PSD și a venit aici să susțină echipa de candidați la alegerile parlamentare, senatorii, deputați, dar înainte de toate să-l prezentăm pe domnul Marius Vlaicu pentru cei care încă nu l-au cunoscut sau să le reamintim cine este Marius Vlaicu. Ne, la campania la locale, erați la UNPR. Cum ați ajuns la PSD? Într-adevăr, spuneați dumneavoastră că mă prezentați, sunt convins că cei care urmăresc politica după 1990 știu foarte bine că eu am fost timp de 12 ani președintele organizației de tineret a structurii social-democrate numită FSN, FDSN, PDSR, actual PSD. În 2010 am avut o provocare să creăm un nou partid de stânga în județul Gorj. Pentru mine, la acel moment, la 40 de ani aveam atunci, în 2010, a fost o provocare. Uneori am regretat această decizie, uneori am zis, domnule, încerc o altă experiență. Și din 2010 până în 2016 am încercat să formăm un nou partid, o nouă organizație la Gorj, de stânga, UNPR, dar din păcate n-am reușit cu acest proiect politic. Și faptul că colegii de la nivel central, de la UNPR, au decis să fuzioneze cu un partid de dreapta, al cărui președinte este domnul Traian Băsescu, eu nu puteam să rămân acolo. Și Bărbătește, împreună cu mulți colegi din care gândesc și simt social-democrat, care se gândesc social la oameni, la programele sociale, am decis să plecăm din UNPR cu mai multe organizații și în iulie 2016 ne-am depus demisia după congresul de fuziune prin absorție al PPDD cu UNPR. Și am plecat și ne-am depus adeziunea către PSD. Eu zic, adică că v-ați întors la matcă, putem spune, nu? Eu am spus că m-am întors acasă. Pentru că, să nu uităm, UNPR-ul a fost creat ca un satelit al PSD-ului. Sigur că da, a fost creat deci, și din membrii PSD, dar eu zic că m-am întors acasă. Am considerat că am fost 6 ani de zile plecat puțin de acasă și acum zic eu că m-am întors acasă. Am fost primit bine, spun eu, de toți colegii. Poate că timp de 6 ani am mai greșit și eu uneori, că asta e viața politică, sunt declarații politice. Am fost și e greu să iei de la zero. Este greu, dar nu, foarte greu. Nu, eu sunt un om care... Mă refer la UNPR. Sigur. Greu sigur, să faci un partid. E foarte greu asta, vreau să vă spun că noi am plecat atunci în 2010, 7 ani și a fost foarte greu. Și totuși n-am reușit. Electoratul din Gorj ne-a perceput și chiar am primit mesaje, mai ales acum când am candidat și eu la alegerile locale. Eram conștient că nu o să pot să câștig primăria, pentru că domnul Florin Cârciumaru era cotat bine și a realizat multe lucruri, dar mi-am dorit să ajung în Consiliul Local, să ajung ca partidul acolo, n-am reușit nici acest lucru și atunci mi-am dat seama că e foarte greu să reușești într-un partid mic și m-am întors acasă. Bine ați venit acasă la PSD. Da, și acum să vorbim despre PSD. Și despre candidați. Cine sunt candidați dumneavoastră? Haideți să-i prezentăm acum, că sunteți prima emisiune a PSD-ului în cadrul campaniei electorale, să prezentăm telespectatorilor candidații. Sigur, după cum știți, pe eșichierul politic și PSD-ul a fost și-a dat dovadă de o transparență totală.
ca să nu existe discuții, a avut posibilitatea și a dat posibilitatea oricărui membru de partid să-și depună candidatura pentru una din funcțiile de parlamentar, fie la Camera Deputaților, fie la Senat, conform statutului, Comitetul Executiv Județean a votat lista respectivă, dar conform tot statutului, biroul executiv național, biroul permanent național al PSD, decide lista finală și de-a lungul timpului PSD-ul, din experiența pe care am avut-o și eu, că am fost membru PSD până în 2010, clar că locurile la Camera Deputaților și la Senat s-au schimbat în funcție de decizia biroului permanent național, în funcție de niște criterii foarte bine argumentate și stabilite. La Camera Deputaților și este o onoare pentru județul nostru și faptul că domnul Victor Ponta s-a ținut de cuvânt că atunci când candidează la o funcție în Parlament, o va face numai din organizația Gorj. Avem pe primul loc pe domnul premier Victor Ponta, pentru că eu îi spun premier pentru că se spune despre oamenii politici că atunci când sunt într-o funcție îi rămâne acea titulatură de prim-ministru și eu zic că noi gorjenii trebuie să ne mândrim cu Victor Ponta. Este unul dintre oamenii politici cu expertiză în domeniul politic la nivel național, printre primii oameni politici și eu zic că este un lucru foarte bun că l-avem. Sigur, sunt mulți gorjeni care spun, domnule, putea să facă mai mult din poziția asta pentru județul Gorj. Poate că putea, dar a făcut și multe lucruri bune pentru județul nostru și putem să le exemplificăm în lucruri care nu se văd efectiv, doar s-au simțit în buzunarele românilor atunci când Victor Ponta a fost prim-ministru. Eu zic că este un om din generația sub 45 de ani, un om care are expertiză în domeniul juridic, economic, prim-ministru, a acumulat o serie întreagă de cunoștințe și eu zic că este un câștig pentru județ, indiferent ce funcție va ocupa Victor Ponta în viitorul guvern sau eu știu dacă va dori să, sau în Parlamentul României, fie președinte de cameră sau altă funcție pentru noi, pentru județ este un mare câștig Victor Ponta, candidat la Camera Deputaților din partea Partidului Social Democrat. Oricum, Victor Ponta trebuia ca și prim-ministru să facă ceva pentru români în general, nu pentru gorjeni. Sigur. Ca parlamentar, într-adevăr, atât timp cât a fost parlamentar, avea datoria să se lupte pentru gorjeni. Sigur, eu sunt pregătit să vă prezint lucrurile bune care s-au întâmplat în guvernarea Ponta și sunt multe lucruri. Nu aș vrea să spunem multe pentru că nu sunt decât 20 de minute. Să spunem primele 5, cele mai importante. Primele 5, în primul rând că s-a păstrat cota unică de 16% de impozitare. S-a redus TVA la alimente și băuturi nealcoolice la 9%. S-a redus TVA general, măsură prinsă în buget și aplicată începând cu 1 ianuarie 2016. De asemenea, un lucru cel mai important, că s-au reîntregit salariile bugetarilor și în plus, de la 1 octombrie 2015, au crescut cu 25% salariile din sănătate și s-au mărit cu 25% salariile din educație. Pentru pensionarii, punctul de pensie a crescut cu 13,2% și bineînțeles că salariul minim pe economie a crescut de la 700 de lei în mai 2012 la 1050 de lei în iulie 2015. Contribuția la asigurările de sănătate la angajator a fost redus cu 5%, deci iată niște măsuri care s-au resimțit în buzunarul cetățenilor. Sigur, trebuie spus, pentru gorjeni a reușit să mențină sediul Complexului Energetic Oltenia la Târgu Jiu. Asta a însemnat economic impozitele și taxele
către bugete locale, către bugetul județean ale și a renunțat la funcția de prim-ministru în momentul colectiv, iar de atunci până acum n-a făcut nimeni ceva special pentru colectiv, să nu uităm treaba asta. Sigur, dumneavoastră a spus-o și a punctat foarte bine acest lucru. Deci a fost un fel de demisie de onoare. A argumentat dânsul foarte bine în public de foarte multe ori că nu și-a dorit ca o parte din cetățenii care au ieșit atunci în stradă să existe intervenția ale jandarmeriei, să existe conflicte de stradă pentru că să rămână Victor Ponta la guvernare. Victor Ponta cu demnitate și-a anunțat demisia și lucrurile s-au așezat într-un pentru guvern... Pentru că i s-a cerut, dar sincer nu Victor Ponta a făcut la colectiv sigur că da. Nici antifonarea, nici sigur că da, nu sunt, a pus artificiile. Sunt niște cercetări, probabil vom afla. Dar a fost o demisie de onoare. Probabil vom afla în viitor adevărul și istoria se va scrie și despre acest episod. Din punctul meu de vedere, cred că lucrurile nu sunt în regulă ce s-a întâmplat la colectiv și vom vedea... Aia este clar. Să continuăm cu lista candidaților. Pe locul 2 la Camera Deputaților este actualul deputat Mihai Weber, un om care și discutam cu colegii din PSD. Dacă nu se făcea acel vot democratic în comitet, spunea domnule, nu s-a făcut. Dar totuși Mihai Weber a ieșit în 2012 parlamentar, deputat pe colegiul 2. A avut în să zicem, în coordonare 17 localități cât are colegiul 2 de deputați și a colaborat foarte bine și cu acești edili, cu primarii, cu consilierii locali, cu organizațiile PSD din acest colegiu. Sigur, a avut relații și... Era vot uninominal atunci. Atunci era vot uninominal. Și a avut, sigur, dacă din ceilalți colegi din PSD au apelat la dânsul pe probleme de a rezolva punctual problemele cetățenilor din diverse localități, dânsul le-a făcut. Un om care ne reprezintă în Parlamentul României, un om care a acumulat expertiză, face parte și dânsul dintr-o generație sub 50 de ani și eu zic că este un bun pentru organizația județeană Gorj a PSD, alegerea domnului Mihai Weber în calitate de deputat. Pe locul 2 pe listă, care probabil este și eligibil, nu? Sigur, sigur, din punctul așa meu de vedere. Așa calculați dumneavoastră PSD-ul. Din punctul meu de vedere este un loc câte eligibil. Câte locuri vor fi, părerea noastră, câte sunt eligibile? Avem, după cum știți, conform noii legii, județul Gorj are doar 5 deputați față de mandatul trecut când am avut 6. Eu zic că dacă cei doi colegi care candidează independenți rămâneau în Partidul Social Democrat, PSD Gorj lua 3 mandate de deputați întregi. Și un mandat de senator, poate chiar ne îndreptam spre al doilea mandat, ținând cont că contracandidații noștri, Partidul Național Liberal, are la Senat un domn care nu are nicio legătură cu Gorjul, domnul Barbu, și eu zic că aveam această șansă. Dar eu zic că PSD Gorj va lua 2 deputați întregi, și un senator. Vom avea și șansă să luăm al treilea deputat dacă de la nivel central ni se vor redistribui niște voturi. Am deci înțeles. Sigur vom avea 2 deputați întregi ca număr de din voturi prima. Din prima, cu un rest de voturi pentru al treilea deputat și vom vedea ce rest vom avea și în funcție de acest rest vom avea sau nu al treilea deputat. Sigur avem cine senatorul. Pe locul 3 este fostul prefect al județului Gorj, domnul Alin Vasile Văcaru, un tânăr care a confirmat în politică, care a avut un mandat de prefect cu realizări, fără probleme sociale, respectarea legii și eu zic că poate să fie un bun parlamentar Alin în acest mandat. Sigur, vom vedea, vă spuneam, în funcție de ce rest vom avea. Pe locul 4 este doamna profesoară Elvira Șarapatin, președintele organizației
de femei a PSD Gorj, o doamnă activistă, consilier județean de mai multe mandate, care reușește să aibă notorietate și să fie votată de sexul frumos al județului nostru, membrii PSD, membre PSD, simpatizante și bineînțeles și bărbații care, sigur, având-o pe doamna Șarapatin pe listă, doamna profesoară a educat o serie întreagă de generații, atât la nivelul actualului Colegiu Ecaterina Teodoroiu, cât și la Colegiul Tehnic numărul 2, și eu zic că va aduce voturi importante pentru lista noastră de la Camera Deputaților. Și haideți să vedem și pe lista de la Senat, să spunem telespectatorilor cine se află pe lista PSD la Senat. Primul pe lista PSD de la Senat, practic, este locomotiva PSD Gorj, cea care a fost în ultimii 16 ani, să zicem, și în următorii ani, domnul actual primar al municipiului Târgu Jiu, domnul doctor inginer Florin Cărciumaru, un om care și-a demonstrat abilitățile de manager public, de gospodar, de om care a adus investiții în județul Gorj. Sigur, sunt și în municipiul Târgu Jiu, sunt voci care spun că trebuiau mai multe. Atât a reușit dânsul și totuși electoratul l-a votat, deși în scădere față de, pentru că un om politic se erodează într-o funcție, dar a fost majoritar fără niciun fel de probleme, atât în 2000, cât și în 2004, cât și în 2008, cât și în 2012, cât și în 2016. Eu zic că va fi un bun parlamentar. Am văzut în mass media, n-am discutat cu dânsul, declarația publică că va merge în Senatul României pentru Gorjeni, eu zic, și pentru Târgu Jiu este un câștig și eu sunt convins că vom lua un mandat întreg de senator cu un rest pentru cel de-al doilea. Cel de-al doilea pe lista de Senat este președintele Organizației Județene de Tineret a PSD Gorj, domnul Claudiu Manta. Iarăși un om cu notorietate, un notar cu expertiză în domeniul juridic și eu zic că aduce voturi din partea generației tinere. Dar eu aș vrea să vă spun că această echipă este echipa care își dorește alături de parlament, viitorul parlament, să creștem salariile cetățenilor. Asta este mesajul care vreau să-l transmit tuturor cetățenilor din partea PSD și a PSD Gorj, care va elimina taxele, nu cum au făcut cele 102 taxe ne le-am propus. Mă gândeam pe toate, că nu... Și care ne dorim să aducem cât mai mulți români în clasa de mijloc. Deci clasa de mijloc în România ca venituri nu mai există și vrem să venim cu aceste măsuri care să aducem cât mai mulți români în clasa de mijloc. După cum vedeți, actualul guvern al tehnocraților, guvernul zero, cum spunem noi PSD-ul, a contestat cele 102 taxe la Curtea Constituțională și vrea să-i păcălească pe români cu legea salarizării. Mesajul meu către cetățeni este că PSD dorește să mărească salariile bugetarilor din domeniul sănătății și al educației, să aducă cât mai mulți români în clasa de mijloc și, bineînțeles, să mărim pensiile pensionarilor. Mulțumesc! Sunt foarte curioasă cum veți aduce românii în clasa de mijloc, dar n-am să vă întreb acum pentru că emisiunea este la final. Poate ne revedem în decursul campaniei electorale, dacă nu, mă povestiți după emisiune. Dragi telespectatori, a fost ordinea de zi. Domnul Marius Vlaicu din partea PSD Gorj a prezentat în fața dumneavoastră candidații PSD la alegerile parlamentare. O seară bună, la revedere! PSD are o viziune și un program economic clar pentru România. PSD a demonstrat că știe să crească România, a dovedit-o la fiecare guvernare, garantând eficiență, stabilitate și creștere economică. Doar împreună vom reuși. Vino pe 11 decembrie
și îndrăznește să crezi că împreună vom continua să clădim o Românie puternică. Noi am demonstrat că se poate. Votați PSD!